Bine, ne-am regăsit la încă o rețetă. Astăzi, pentru că este post, o să preparăm niște covrici de post. În videoul trecut mi-au atras mult atenția că mucenicii nu erau de post. Astăzi vă dau o nouă rețetă pe care puteți să o folosiți la diferite preparate. O să vă mulțumesc tuturor pentru că ați ajutat la dezvoltarea canalului și ne-am strâns 1000 de abonați și crește din ce în ce mai repede. Așa că, haideți să ne apucăm de rețeta de astăzi. Astăzi vă voi găti și vă prezenta un preparat de post. Vom face covrici de post cu mac, susan și nucă. Haideți să ne apucăm de rețetă. Pentru început facem maiau. O să avem nevoie de aproximativ 800 ml de apă călduță, în care vom pune zahăr. Eu am 6 linguri de zahăr, sare, și aproximativ 3-4 linguri de făină. Peste toate acestea vom adăuga aproximativ 15 grame de drojdie uscată și amestecăm un pic. Acum o vom lăsa cam un sfert de oră să se activeze drojdia. O acoperim și o ducem iar la un loc călduros. Eu o voi duce în casă. Este gata și maiaua noastră. Uitați cum arată. După aproximativ 10 minute. Nu o lăsați mai mult că nu e nevoie. Acum urmează restul de ingrediente. Punem uleiul, aproximativ 100 de ml de ulei la 1 kg de făină. Începem să adăugăm și făină. Aveți nevoie de făină, mai adăugați până ajunge o cocă un pic mai tare pentru a putea modela cu mâna. Să nu vă chinuiți foarte mult să o frământați, pentru că nu are nevoie de multă frământare. Aluatul e aproape gata. Uitați-l cum a ieșit. Îl lăsăm iarăși cam 40 de minute să crească și revenim cu restul rețetei. Gata și aluatul nostru. Un pic de făină. Acum o împărțim în bucăți egale. Eu o împart în două mereu. Asta ai văzut și în alte clipuri. E cea mai sigură metodă să vă iasă părți cât mai egale. Și acum le luăm pe fiecare în parte și o strangulăm un pic. Împărțit coca în părți egale și acum ne pregătim să le dăm formă. Fiecare îi dă cam ce formă dorește. Eu o să vă prezint mai multe moduri de a modela covrigii. Eu, pentru că întind aluatul cu făină, mi-am luat un pic de apă ca să pot să o fac un pic mai lipicioasă atunci când alunecă făina pe mâini. Asta e un mic secret pe care l-am învățat și eu. Nu-mi place să întind coca cu ulei pentru că mi se pare că fac prea multă mizerie. Prima formă pe care o să o fac e foarte simplă. Vedeți un pic și îl lipiți la mijloc. Și dați forma clasică de covrig. Uitați-l cum arată, foarte simplu și ușor de făcut.
Cam aceasta e prima serie. Îl lăsăm să crească 10 minute la căldură și după aceea o să-i dăm cu susan, mac și semințe de floarea soarelui. Acum vă prezint al doilea model de covrig. Facem așa ceva, îl unim la capete și după aceea îl răsucim. Și dintr-o parte și din cealaltă. Și unim iarăși cele două capete. Acum cât de mare sau cât de mic doriți să-l faceți. Am terminat și cu al doilea model de covrigi. O să-i duc și pe aceștia la căldură să crească și revin cu ceilalți. Prima serie a crescut. Acum urmează să-i ungem un pic. Eu azi voi face covrigi cu sare, susan, semințele de floarea soarelui și mac. Prima serie e gata. Băgăm la cuptor și revenim pentru următorii. Pentru a se putea lipi semințele prin cei dați dumneavoastră, dați cu un pic de ulei pe ei. Eu am dat. Îi dați prin, îi dau prin mac acum. Uitați. Prima serie e gata. Cam aceștia sunt. Un pic frig momentan. Sunt destul de moi. Lăsăm un pic să răcească și îi degustăm. Și a doua serie. Mai avem încă 3 aproape. Uitați-și pe aceștia cum au ieșit. Să rup și unul. Uitați-l cum este. Foarte pufos la interior. Sunt foarte gustoși. Vă invit să încercați rețeta pentru că este foarte bună. Pentru zilele de post e ceva perfect. Acesta a fost preparatul de astăzi. Un preparat foarte simplu de post pe care puteți să-l încercați și dacă știți să gătiți și dacă nu știți să gătiți. Nu uitați să vă abonați la canalul meu și ne vedem data viitoare cu o altă rețetă. La revedere!